tot ce am afirmat s-a adeverit astăzi. E ușor să arunci cu noroi. Hai, serios, cu ce s-a adeverit? Cu ce s-a adeverit? Spune-mi tu cu ce s-a adeverit. Că eu nu-mi dau seama cu ce s-a adeverit. Eu la fel am vorbit cu tine mereu, eu la fel ți-am mulțumit ție pentru orice, nu-mi dau seama la ce te referi. Că ai fost mai prezent, am vorbit cu tine. N-ai prea fost prezent, nici măcar nu știam dacă ești aici sau nu. Cu cine era să vorbesc? De multe ori întrebam de tine, oare mai ești, nu mai ești? Păi, și eu ce să... Cam ce ar trebui să fac? Nu mai zici nimic, nu mai zici. Că nu știu ce să mai zic, dar mă depășesc figurile astea. Petru, mersi frumos că uite că nici nu ți-am mulțumit pentru trandafir, scuză-mă.